Imaginează-ți o rază de soare reflectată de un satelit la 600 de kilometri deasupra Pământului. La ora 2 noaptea, raza luminează un munte unde se desfășoară operațiuni de salvare. Nu este science fiction. Compania americană Reflect Orbital a primit aprobarea autorităților din Statele Unite pentru operarea primului satelit demonstrativ dintr-un proiect care propune exact acest lucru: lumină solară la cerere, trimisă spre Pământ cu ajutorul unei oglinzi orbitale. Stai până la capăt pentru a vedea fizica din spatele proiectului. Vom vedea de ce ideea este în același timp genial de simplă și extrem de problematică. Compania Reflect Orbital vrea să pună un satelit oglindă pe orbita Pământului. Este în esență o oglindă planară care zboară în jurul Pământului și creează prin reflexia luminii Soarelui un spot luminos pe care îl îndreaptă spre suprafața Pământului. Printre scopurile declarate se numără prelungirea producției parcurilor fotovoltaice după apus, iluminarea șantierelor și a zonelor de intervenție, agricultură și activitățile recreative. Satelitul va fi plasat pe orbită joasă, la aproximativ 625 de km altitudine. Pentru comparație, Stația Spațială Internațională orbitează la aproximativ 400 de km deasupra Pământului. La bord, satelitul va avea un reflector pătrat, desfășurabil, cu dimensiuni de aproximativ 18 pe 18 metri și astfel o suprafață totală de aproximativ 324 de metri pătrați. Reflect Orbital descrie această structură drept un reflector foarte lucios, realizat dintr-o peliculă subțire menținută în tensiune. În timpul lansării, reflectorul va fi pliat într-un volum mult mai mic, iar după ce satelitul va ajunge pe orbită, va fi desfășurat și întins pentru a forma o suprafață cât mai plană. Rolul său nu este să transforme lumina în energie electrică, asemenea unui panou solar, ci să reflecte lumina Soarelui spre o regiune aleasă de pe Pământ. Satelitul, numit Carendil 1, va avea și un sistem foarte precis de control al orientării. Acesta trebuie să rotează oglinda, astfel încât lumina reflectată să ajungă într-o anumită zonă de pe suprafața Pământului. Rendil 1 va dispune și de un sistem de propulsie, necesar pentru manevre orbitale, evitarea coliziunilor și coborârea satelitului la sfârșitul misiunii, deoarece orbita joasă a Pământului este deja o regiune din ce în ce mai aglomerată. Principiul de bază al unui satelit oglindă este același pe care probabil l-ai testat și tu în copilărie cu o oglindă de buzunar, reflectând lumina Soarelui pe un perete. La fel, atunci când satelitul se află în lumina Soarelui, oglinda satelitului reflectă această lumină către o porțiune a Pământului unde este întuneric. Atenție însă, ai văzut cât de repede traversează Stația Spațială Internațională cerul? De obicei, trecerea durează doar câteva minute. La fel se va întâmpla și cu satelitul nostru oglindă. El nu va putea ilumina aceeași regiune decât pentru câteva minute, cât timp trece deasupra țintei de pe Pământ. Apoi, văzut din zona țintei, satelitul se va apropia de orizont și va dispărea de pe cer. Dacă oglinda rămâne fixă față de corpul satelitului, spotul de lumină ar mătura suprafața Pământului cu o viteză comparabilă cu viteza orbitală a satelitului, de aproximativ 7,5 km pe secundă. Lumina ar traversa foarte repede o anumită regiune și ar fi aproape inutilă. De aceea, oglinda trebuie orientată continuu. Este ca și cum ai avea un reflector montat pe un elicopter și l-ai roti permanent pentru a ține lumina îndreptată spre aceeași clădire în timp ce elicopterul se deplasează. Satelitul continuă să zboare cu mii de metri pe secundă, dar sistemul de orientare rotește oglinda, astfel încât spotul luminos să rămână fixat pe aceeași țintă. Acest lucru este posibil numai pentru câteva minute la fiecare trecere. Se pune următoarea întrebare. Cât de mare va fi spotul de lumină pe suprafața Pământului? Dacă Soarele ar fi un punct infinitezimal pe cer, o oglindă perfect plană ar reflecta un fascicul aproape paralel. Secțiunea lui ar avea dimensiuni apropiate de cele ale oglinzii, iar spotul ar avea, în acest caz, doar câteva zeci de metri în dimensiune. Dar Soarele nu este un punct. Văzut de pe Pământ, discul solar are un diametru aparent de aproximativ 0,53 grade. Fiecare punct de pe oglindă primește astfel lumină din toate direcțiile corespunzătoare discului solar. Razele reflectate nu merg așadar într-o singură direcție, ci formează un fascicul care se deschide cu aproximativ același unghi sub care vedem Soarele pe cer. Transformând 0,53 grade în radiani, obținem aproximativ 0,0093 radiani. Înmulțind această valoare cu distanța de 625 de km, obținem aproximativ 5-6 km. Acesta este diametrul aproximativ al spotului, în cazul favorabil, în care lumina este trimisă aproape vertical spre sol. Este foarte apropiată de valoarea de aproximativ 5 km anunțată de Reflect Orbital.
Atunci când lumina cade oblic, spotul devine mai mare și mai alungit. Concluzia fizică este interesantă. Dimensiunea minimă a spotului nu este determinată în primul rând de dimensiunea oglinzii de reflexie, ci de diametrul aparent al soarelui și de distanța dintre oglindă și țintă. O oglindă mai mare colectează și reflectă mai multă lumină, dar dimensiunea spotului rămâne neschimbată. Asta pentru că se folosește o oglindă planară. Ea nu focalizează lumina, ci doar o redirecționează. Cât de intens va lumina un satelit oglindă? Putem face o estimare. În afara atmosferei, pe o suprafață orientată perpendicular pe razele soarelui, puterea solară este de aproximativ 1360 de W pe metru pătrat. Înmulțind această valoare cu suprafața oglinzii de 324 metri pătrați, obținem aproximativ 441 de kW. Așadar, în situația ideală, aproximativ 441 de kW de putere solară cad pe oglindă. Această lumină trebuie însă distribuită pe Pământ pe o zonă de aproximativ 5 km. O asemenea zonă are o suprafață de aproximativ 25 de km pătrați, adică aproximativ 25 de milioane de metri pătrați. Lumina captată de cei 324 metri pătrați ai oglinzii este prin urmare distribuită pe o suprafață de aproximativ 80.000 de ori mai mare. Dacă împărțim cei 440.000 de vați la cele aproximativ 25 de milioane de metri pătrați, obținem o iradianță de aproximativ 0,018 W pe metru pătrat, adică de ordinul sutimilor de watt pe fiecare metru pătrat. Asta este foarte puțin. Dacă transformăm valoarea aceasta în unitatea de lux pentru iluminare, obținem cam 1,6 lux în acest caz ideal în care oglinda este orientată vertical pe Pământ. Asta însă nu este decât pentru un moment scurt de timp. În majoritatea timpului lumina vine de la unul mai mic, iar iluminarea scade la jumătate. La aceasta se mai adaugă și imperfecțiunile oglinzii. În final, compania Reflector Orbital estimează valoarea pentru primul lor satelit destul de pesimist, la aproximativ 0,1 lux. Această iluminare apare pe țintă, atenție, timp de aproximativ 5 minute. Pentru comparație, lumina unei luni pline este de ordinul la 0,1 până la 0,3 lux. Cum am văzut, e foarte puțin. Primul satelit nu va transforma așadar noaptea în zi. În cel mai bun caz, va produce pentru câteva minute o iluminare comparabilă cu cea a unei nopți cu lună plină. Satelitul oglindă are o problemă evidentă. După ce iluminează o anumită zonă, trebuie fie să îndrepte lumina spre următoarea țintă, fie să oprească iluminarea. Erendilul nu pare să aibă un obturator, adică un capac care să acopere instantaneu oglinda. Compania afirmă că lumina poate fi controlată prin schimbarea orientării satelitului sau a reflectorului. Nu am găsit precis cum ar face asta, dar îmi imaginez un scenariu în care satelitul se rotește atunci când se îndepărtează la orizont. Spotul este încă îndreptat pe partea mai îndepărtată, cea de care se îndepărtează satelitul. Apoi spotul se orientează în sus, apoi către partea către care se îndreaptă satelitul, după care este coborât în noua locație dorită. Chiar și în această manevră, spotul va traversa pentru scurt timp regiuni vecine țintelor. Chiar dacă vorbim despre o iluminare apropiată de cea a lunii pline, asta ar putea crea probleme. M-am întrebat de ce nu a fost plasat satelitul oglindă pe o orbită geostaționară. Acolo, satelitul ar rămâne permanent deasupra aceleiași regiuni a ecuatorului. Fizica ne arată imediat problema. O orbită geostaționară se află la aproximativ 36.000 de kilometri altitudine, de circa 60 de ori mai sus decât orbita lui Carendil 1. Așa cum am văzut, diametrul spotului este dat de unghiul aparent al Soarelui și distanța până la suprafață. Diametrul spotului va fi atunci de 60 de ori mai mare, pentru că distanța este de 60 de ori mai mare, adică aproximativ 300 de kilometri. Suprafața spotului crește însă pătratic cu dimensiunea lui, deci la o distanță de 60 de ori mai mare, aceeași cantitate de lumină s-ar distribui pe o suprafață de aproximativ 3600 de ori mai mare. Iluminarea de 0,1 lux ar scădea astfel în condiții similare până la aproximativ 0,00003 lux. Ar deveni practic nesemnificativă. De aceea compania a ales orbita joasă, chiar dacă un satelit aflat acolo trece foarte repede deasupra fiecărei ținte. Compania primului satelit oglindă, Reflector Orbital, declară că intenționează să ajungă la peste 5.000 de sateliți în 2030 și la peste 50.000 în 2035. Sunt cifre comparabile cu cele mai mari constelații comerciale de sateliți proiectate vreodată.
De ce ar fi nevoie de atât de mulți sateliți? Pentru că un singur satelit produce relativ puțină lumină și o poate trimite spre o anumită zonă doar pentru câteva minute. Mai mulți sateliți ar putea ilumina aceeași regiune pe rând pentru a prelungi durata serviciului. În plus, mai multe oglinzi ar putea trimite simultan lumină spre aceeași zonă, iar iluminările s-ar aduna. Dacă un satelit ar produce 0,1 lux, așa cum spune compania Reflect Orbital, atunci 20 de sateliți identici, perfect coordonați, ar produce aproximativ 2 lux. Aceasta este o iluminare slabă, dar poate fi comparabilă cu iluminatul stradal în anumite condiții. Un birou luminat are cam 500 de lux, deci ar fi nevoie de 5.000 de sateliți. Cum însă sateliții se mișcă, e nevoie de 10.000 de sateliți, pentru ca efectul să fie pe tot parcursul nopții. Compania susține că în 2035 o constelație de peste 50.000 de sateliți ar putea produce până la 36.000 de lux timp de câteva ore. Și asta doar pentru a ilumina o singură locație. Tocmai aici se află una dintre marile întrebări ale proiectului. O constelație poate conține 10.000 de sateliți, dar numai o parte dintre ei vor avea, la un moment dat, geometria potrivită pentru a vedea simultan Soarele și o anumită țintă. Un sistem de oglinzi orbitale care să ofere lumină solară la cerere, așa cum propune Reflect Orbital, ridică nenumărate probleme. Prima este pur fizică. Sistemul nu funcționează bine prin nori. Lumina reflectată de la Soare va fi blocată sau împrăștiată de nori, exact ca lumina solară obișnuită. Sistemul nu funcționează nici atunci când satelitul intră în umbra Pământului și nu mai vede Soarele. Mai ales în mijlocul nopții, când e nevoie de lumină. Mulți dintre sateliții aflați pe orbită joasă, deasupra locației țintă, se vor găsi ei înșiși în întuneric și nu vor mai avea ce lumină să reflecte. În plus, fiecare satelit poate ilumina o anumită zonă numai pentru câteva minute la fiecare trecere. Aceste limitări explică de ce ar fi necesară o constelație atât de mare de sateliți pentru un serviciu cât de cât continuu. A doua problemă este ecologică și astronomică. Astronomii avertizează că o constelație de 10.000 de oglinzi strălucitoare ar putea crește poluarea luminoasă, afecta observațiile astronomice și perturba ritmele de lumină ale animalelor și plantelor. Unele ecosisteme nocturne depind de alternanța naturală dintre lumină și întuneric. Chiar dacă fiecare iluminare durează doar câteva minute, repetarea ei în fiecare noapte ar putea avea efecte care trebuie studiate înainte ca lansarea unei constelații atât de mari de sateliți să aibă loc. În plus, pentru un telescop aflat în interiorul spotului, oglinda pe cer apare ca o sursă punctuală extrem de strălucitoare. Dacă fasciculul ar traversa un loc de observații astronomice, lumina ar putea satura detectoarele telescoapelor și afecta observațiile. Chiar și atunci când un telescop se află în afara spotului, lumina împrăștiată în atmosferă ar putea mări luminositatea de fond a cerului. A treia problemă este socială și juridică. Spotul are un diametru minim de aproximativ 5 sau 6 km și acoperă câteva zeci de kilometri pătrați. Nu poate ilumina numai un șantier sau numai un parc fotovoltaic, fără să afecteze și zonele învecinate. De ce? Pentru că marginile spotului nu vor fi perfect delimitate. Cauzele principale sunt dimensiunea aparentă a Soarelui, imperfecțiunile și deformările oglinzii, precizia orientării și împrăștierea luminii în atmosferă. Vor apărea inevitabil întrebări. Cine poate comanda lumina? Cine aprobă zona iluminată? Ce se întâmplă dacă locuitorii din apropiere nu o doresc? Cine răspunde dacă spotul traversează un aeroport, un drum sau o rezervație naturală? Și nu în ultimul rând este aglomerarea orbitei. 10.000 de sateliți noi înseamnă mai multe riscuri de coliziune, mai multe manevre de evitare și mai multe obiecte care trebuie coborâte în siguranță la sfârșitul funcționării lor. Din punctul meu de vedere, proiectul este interesant ca demonstrație tehnologică, dar fezabilitatea lui economică rămâne foarte îndoielnică. Este posibil ca anumite activități să aibă nevoie de lumină temporară în timpul nopții. Întrebarea este cât vor fi dispuși clienții să plătească pentru câteva minute de lumină și dacă veniturile vor putea acoperi construirea, lansarea, operarea și înlocuirea unei constelații de 10.000 de sateliți. La costuri se adaugă problemele provocate de poluarea luminoasă, efectele asupra astronomiei și ecosistemelor, precum și creșterea numărului de obiecte aflate pe orbita joasă a Pământului. Toate acestea nu înseamnă însă că proiectul nu se va realiza. Tehnologia spațială trece printr-o perioadă de dezvoltare accelerată, impulsionată în special de succesul rachetelor reutilizabile, care pot reduce costurile lansărilor. Într-un video viitor voi vorbi și despre ideea amplasării în spațiu a unor centre de date pentru inteligență artificială. Elon Musk, prin SpaceX și alte companii,
dezvoltă sau propun deja asemenea proiecte. Dacă vor fi realizate la scara anunțată, asemenea proiecte ar putea necesita constelații formate din zeci de mii, sute de mii sau chiar până la 1.000.000 de sateliți. Citind despre toate aceste proiecte, mi-am dat seama că o mare parte din entuziasmul actual este alimentat de perspectiva unui transport spațial tot mai ieftin. Dar faptul că putem lansa tot mai mulți sateliți nu înseamnă automat că orice serviciu orbital este util, profitabil sau acceptabil pentru societate. În cazul Reflect Orbital îmi păstrez scepticismul. Acesta a fost videoul de astăzi. Dacă și tu consideri că este util ceea ce fac, mă poți susține pe Patreon. Acolo îți voi răspunde direct la întrebările tale personale de știință printr-un video pe care ți-l trimit pe WhatsApp. Dacă nu te-ai abonat până acum la canal, o poți face chiar acum, apăsând pe acest buton de abonare. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool. Numai de bine. La revedere!